Radu Rusu și astăzi facem o serie nouă pe canal. Acea serie este să explorăm jocuri abandonate pe Roblox. Știm toți că Robloxul are sute miliarde de jocuri lansate pe Roblox și Roblox are foarte multe jocuri, am uitat asta am vrut să zic de fapt. Și multe dintre jocurile astea sunt, marea parte dintre ele, fiindcă sunt și din astea cu jucabile, care sunt jucabile, adică sunt jucate de player, marea parte dintre ele nu sunt jucate de absolut nimeni. Și asta este ideea acestei serii, este să vedem toate jocurile pe Roblox care nu au fost sau sunt abandonate din 2006 și până în 2013. În timp ce seria asta va avansa, o să jucăm jocuri ceva mai apropiate și ceva mai, cum să zic, mai recente, să zic. Și asta e una dintre ele, este prima cu casa. De ce am ales-o pe prima? Pentru că mi se pare foarte mișto și asta am observat și asta o voi aprecia la jocurile astea. S-au menținut, așa să zic mai bine, s-au menținut foarte bine în acești ani. Adică sunt jocurile astea nu au fost șterse. Bine, e adevăr că din spate de ce jocurile astea încă sunt la fel. Una dintre ele e că developerii ori au uitat de joc, ori nu au mai vrut să mai muncească la el, ori l-au făcut cât l-au făcut și l-au lăsat pentru să treacă timpul și să-și aducă aminte de lucrarea care au făcut-o. Una dintre astea ar fi... ok. Foarte mișto texturile, deci texturile arată că jocul ăsta e de atunci. Deci lemnul arată fix ca e cum e atunci, cum era, și uite, rugina e chiar de atunci și cred că la finalul seriei, când o să văd când o să închei seria, o să vă lăs și grupul de unde iau eu jocurile. Da, jocurile nu o să le caut eu. Am găsit un grup care mi se pare foarte interesant și din acel grup mi-am inspirat ideea să facem o serie cu jocuri abandonate, pentru că mi se pare foarte interesant că până acum făceam mai jocuri de explorat, acum vom face jocuri abandonate și hai să vedem la următorul joc. Bun, aici suntem într-un fel de party, aici se numește Code Green, ok, și când intrăm, uitați, se vede de la distanță și de la, nu știu, se observă că jocul e făcut de atunci, dintr-o perioadă din 2010-13, parcă atât zicea pe acolo că e făcut. Da, se vede, frate, că e de vechi jocul. În primul rând că texturile sunt foarte pixelate, nu toate, și efectul ăsta se vede că e vechi. Da, jocurile astea arată mișto, un pic cum au rămas. Deci mișto. Cred că mulți dintre voi nici nu, în 2013 nici nu existați atunci, sincer să fiu. Și aici cânta playerul care ce mai chestii avem în inventory? Care cânta playerul? What now? Nu funcționează. Da, cred că funcționa, cred că acum mulți ani de acum, că cum s-o mai schimba Roblox-ul. Cum s-o cam schimba Roblox-ul în ultimii ani. Vă dați seama că jocurile astea s-au cam pierdut în timp. Adică nu mai au aceleași chestii, scripturi sau treburi, deci foarte interesant. Acolo e ușa, da. Și da, facem seria asta pentru că, și asta am uitat să vă zic, anul trecut, în 2025, când a început 2025, am vrut să facem o serie despre jocuri pe Roblox vechi. Dar ideea este că nu am mai ținut de serie pentru că am găsit mai porcrii. Dar m-am gândit cu jocuri abandonate pe Roblox, care sunt mult mai multe. Și asta chiar m-a dat inspirația de atunci și de asta cred că voi apuca în anul ăsta să facem o serie în care să vedem jocuri cândva, jocurile astea cândva au fost populare cândva. Deci hai să vedem următorul joc. Alt joc în care au rămas în timp. Adică serios, uitați-vă la cum arată textura asta. Toolbox, așa. Da, și voi Skyblox, așa cred că, nu, sper că zic corect. Uitați și voi cum arată cerul. Wow. Și uitați
Na, e clar. Da, și mi-am făcut și eu caracterul de Roblox vechi, ca să aibă vibe-ul din jocul de atunci. Cumva avatarul meu este e outfit-ul din 2009, așa mi-am gândit eu skin-ul. Și așa cred că o să fac toată seria asta, să am și eu un skin vechi, ca să fie vibe-ul. Wow, asta vedeai pe atunci, și țin minte. Asta ce care simula nin soare, cred. Dar nu e deloc nin soare. Acum avem doar... Și avem acum, avem doar niște efecte doar ca să facă nin soare. Atunci cred că era greu să faci... Da, să știți, multe chestii din Roblox-ul vechi nu aveai toolbox-ul. Toolbox-ul era foarte inutil, adică aveai foarte puține chestii. Cu timpul deveni mai folosibil. Și uitați, se vede că este vechi. Că dacă era acum mai prezent... În principal, și vreau să zic eu din toată treaba, se vede că jocurile astea sunt făcute din perioada aia, pentru că, uitați, aici nu era golul ăsta aici. Se vede că e jocul abandonat. Și texturile se văd, se simte joc vechi, adică se simte 2009 se simte în jocul ăsta, sincer. Dar multe din motive, cred că developerii de ce au abandonat jocurile astea ar fi că ori s-au plictisit, ori și-au pierdut contul, ori s-au apucat de altele de învățat sau studiat la liceu sau facultate sau poate, sau ce s-au mai lăsat developerii, ori s-au plictisit de jocuri, ori au lăsat jocurile pentru să treacă timpul și să-și aducă aminte de creația care au făcut-o. Corect? Eu cam asta cred. Dar hai să dăm și următorul joc, pentru că ăsta l-am văzut. E doar o luptă, asta trebuie să faci în joc, să te bați. Dar cum serverele sunt goale, hai la următorul joc. Voi mă credeți că abia am intrat în joc și deja ăsta... Ok, ideea în jocul ăsta să supraviețuim buldozerul ăsta. Acest bulldozer, de fapt. Și, are o viteză extrem. Uitați-vă voi cu viteză și ea. Wow! Statis! Calma, ok, nu, m-a luat. Da, se vede că e joc vechi. Se vede că, știți ce se observă? Când a fost testat, dar nu a fost rezolvat și se vede că, uite. Acum dacă eu viteza asta e inutilă. Uite că ia. Știu că am făcut o chestie aseară când mă jucam jocul ăsta, când căutam jocurile, că eu caut înainte să fac episoadele cu jocurile astea. Eu le testez dacă merg. Pentru că multe dintre ele nu au funcționalitate încă. Pentru că, cu timp, v-am mai zis, s-au cam schimbat Roblox-ul. Da, uite cum zboară asta. Wow. Asta e doar un joc de supraviețuire, deci e foarte interesant. Se simte 2007 în jocul ăsta. Nu știu de ce vibe îmi dă. Deci, hai la următorul joc, pentru că aici mai mult un fel de supraviețuire. Oricum, o să vă las și grupul, cred că la finalul seriei, când o să termină seria asta, boxer. Ce putem cumpăra? PlayStation, cât? 3? Da, se vede că e din 2000. Cât de când am la harta asta? Cât ce an? Parcă era 2008 și ultimul update a fost undeva în 2009. Deci mi-aș dori să-mi iau un PS3. PlayStation, dar nu merge. Hai să vedem. Da, e un fel de simulator. Ce ăsta? Pat plutitor. Oh, ceva viitor, ceva futuristic astăzi. Ce vă mai aici? Wow. Deci, suntem în spațiu. Deci suntem în spațiu. Și interesant, acum observ. Păi, interesant jocul. Ok. Și asta sunt ceva nave, generatoare, nu știu. Ai căutați și interesant jocurile astea. Cumva s-au încercat să fie ceva, dar din cauza că developerul ori a uitat de joc, ori l-au abandonat. Uite că jocul a rămas la fel. Uite, se vede că e făcut. Că acum dacă era un joc recent, era totul din toolbox. Aici se simte că e totul muncit de la zero. Cred că asta era chestia din Roblox-ul ăsta clasic și cred că îmi place mult. Că totul e făcut de la manual,
nu-i lua nimic de pe Toolbox. Toolbox-ul era total inutil pe atunci. Pe bune. Deci, respect pentru jocurile astea vechi, pentru că încă sunt, au rămas la fel și nu toate funcționează, multe sunt cumva blocate, nu le poți juca, multe dintre ele, da, asta am zis, deci, da, multe jocuri, cum am zis, merg și unele altele nu, altele nu mai au anumite melodii, nu mai au anumite chestii cum erau ele acum câțiva ani și din cauza că nu s-a schimbat Roblox cu timpul și na, au rămas în spate și jocurile nu au mai fost updatate, deci au cam rămas aici jocurile. Deci, o să mai continuăm următorul episod, o să facem jocuri de pe Roblox, dar din 2006. Aici au fost pe perioada 2006-2013, deci asta a fost perioada, a fost ceva mai, să zicem, mai în față, să zic. Următorul episod o să jucăm ceva jocuri foarte vechi. Deci nu uitați de like-ul la fraților, eu am fost Radu Rusu și v-am lăsat. Pa, pa!